Mă întâlnesc sincer, cu Mirel. Adică... Sunt prieten cu Mirel, îl respect foarte mult, dar suntem singura țară din lume care avem doi antrenori fără licență pro. Și nu cred că este regulă. Al doilea fiind Mutu. În primul rând este lipsă de respect față de toți antrenorii din România care și-au făcut școala și care n-a fost ușor să-ți iei licența pro. Că nu toți au jucat la un nivel unde își da, adică permit să fie să-și plătească avantajează... și să-ți facă cursurile. Dar la Mutu e clar, la Mutu este o numire ca o mulțumire pentru alegeri. Aici nu putem să vorbim. Știți foarte bine că Mutu a atacat pe Lupescu, pe noi tot timpul în campania electorală. Azi el tot timpul se referea președintele meu. Acolo a fost o numire de conjunctură, de mulțumire mai mult. La Mirel este o numire baza unor rezultate care nu pot fi contestate. Cu toate că la turneul final vedem, atunci la campionatul european, ați văzut și dumneavoastră, echipele n-au venit. Și eu am spus-o de atunci că n-au venit cu jucătorii de bază. Anglia a venit fără 14 jucători. Jucătorii și-au fost plecați în vacanță. Vorbești de turneul final din Italia. Final. Așa este. De altfel se vede... Noi ne-am făcut că uităm